Scuzați, m-am apucat să învăț pentru bug care o să fie în anul viitor. No, bun, bine v-am regăsit. Nu știu dacă ați observat, dar că au început să apară videoclipuri săptămânale pe aici. Și fii atent că am cobit, iar acum o să apară un clip nou luna viitoare. Reluând așa povestea de la ultimul clip, după ce m-am chinuit să citesc 385 de chaptere, cu speranța că o să primesc ceva decent și am primit fix ce am primit de ziua mea, mi-a părut să recomandate un alt manga care se numește Love is Overkill. Și am citit puțin din asta din două motive. Unu, pentru că aveam nevoie să-mi clătesc puțin ochii la ce căcaturi am citit la manga-ul trecut. Și doi, scrie Love is Overkill. Deci love e egal romance, deci creierul meu de maimuță se activează, zice trebuie să citești chestia asta. Așa că am citit-o și... damn! Mai țineți minte videoclipul pe canalul principal cu numele Atunci când animeurile au mers prea departe? În unul din animeurile alea pe care le-am prezentat a fost și School Days. Acum n-am stau să explic chiar School Days, cine vrea poate să viziteze clipul respectiv. Dar, cum să zic, ăsta e evoluția lui School Days. Dacă School Days e Pikachu, atunci ăsta e Raichu. Nu știu cum am găsit mai rău de atât, dar cumva am găsit. Acum, obviously, ar trebui să încep să explic povestea, deci asta înseamnă că automat intrăm în spoilere. Deci pentru cine nu vrea să audă o poveste de genul ăsta sau se păstrează pentru anime, deși ce căcaturi are asta, mi-e greu să cred că o să primească o variantă anime, acesta a fost avertismentul. Așa, acum hai să facem cunoștință cu prima noastră protagonistă și anume doamna Milwaukee. Sau la cum arată Cruella Anime Edition. Milwaukee este responsabilă pentru necrotopsii într-o închisoare care se numește Dislike Prison. Și citez, este o persoană atât de bună în a face chestia asta, încât pare că le oferă morților viață din nou. Totul pare că merge bine, mai ales pentru că Milwaukee, pauză, mi se limbă prima în gură ca naiba când încerc să-i zic numele, așa că o să-i spunem Cruella, savurează foarte tare slujba asta și pare că o face din pasiune. Însă, pentru că mereu trebuie să existe un însă, acesta este un job foarte singuratic. Iar în timp ce taie cadavre, se gândește la relații și acel click, acea conexiune pe care ar vrea să o aibă cu cineva. Dar n-a avut niciodată oportunitatea. Până când un criminal foarte periculos a fost transferat în această secție de poliție. În vestă, mască, etc. Numai că aparent acea vestă a fost făcută din hârtie și a reușit cumva să scape. Iar primul instinct a fost să muște urechea unui gardian față în față cu Cruella care se întâmpla să fie acolo. Iar asta aparent a fost suficient să se ude și să-l vrea pe acest criminal de bărbat. Oh. Deci are daddy issues. Sau chincuri ciudate, una din două. Mă rog, se dă alarma, mai mulți gardieni vin și reușesc să-l imobilizeze. Iar după aia a fost dus la judecată, unde s-a aflat că pedeapsa lui este moartea. Da, cred că unii au înțeles deja unde o să ducă povestea asta, dar for the sake of it, hai să continuăm de parcă ne-am preface că nu știm. După moartea acestui criminal cu numele Painkiller, a fost dat bineînțeles această noutate și la televizor și în ziare, unde a fost văzut și de Cruella noastră și a intrat în depresie. How? Nici măcar n-ai vorbit cu el! L-ai văzut 3 minute! Dacă chiar ești atât de corny, există un site care se numește devastată de acest anunț, însă trebuie să-și continue munca, pentru că cumva trebuie să iasă banii. Iar primul cadavru din ziua aceea este chiar Painkiller. Așa că, văzând iubirea vieții ei, paranteză, pentru a doua oară în toată viața ei, s-a decis să ofere cea mai miraculoasă și fenomenală autopsie. Dacă ignori că a avut o dita mai drujba și l-a tăiat în bucăți. Dar nu-i problemă, l-a cusut înapoi, l-a pieptănat, i-a făcut unghiile, i-a făcut baie, i-a dat, citez, drogul ei minune, care poate să facă o mortăciune să arate exact cum arăta înainte. Wink, wink. După aia avem un flashback care ne arată povestea lui Painkiller, cum a ajuns de la o vârstă foarte fragedă să fie un criminal, pentru că a avut influențe proaste, iar acum tot ce știe să facă este pur și simplu să omoare, chestii care, ok, trebuie să oferi și o mini-poveste de genul ăsta, ca oamenii să-i ofere o mini-simpatie, dar eu personal îi ofer toată simpatia mea pentru chestia care urmează acum, și anume, o șoc și groază, caracterul nostru principal cu numele Painkiller de fapt nu e mort. Și s-a trezit deodată într-un costum și într-o cameră care pare că este a unei fete. De menționat că din momentul acesta, orice chestie logică sau legea fizicii a ieșit pe geam. Nu mai puteți să găsiți așa ceva. Mă rog, întorcându-ne la poveste unde Painkiller s-a trezit și scormonește prin această casă misterioasă ca să afle unde e, găsește anumite poze și anume cu cadavrul lui și Cruella la întâlnire. De mai multe ori.
și în mai multe locații. Ba chiar femeia asta a păstrat poze de când i-a făcut autopsie. Iar aici este momentul în care băiatul nostru a înțeles că trebuie să iasă din casa asta cu orice preț. A încercat să iasă pe geam, însă a fost bine și întâmplinit de Cruella noastră, unde a explicat că ești mort, dar cumva ai venit în viață. Chestie care nu mă deranjează absolut deloc, pentru că vreau să ne căsătorim. Nu, scuze, o să ne căsătorim. Pentru că, și citez, tu mi te aparții. Pentru că, și citez, atunci când ai murit, nimeni nu a venit să-ți revendice corpul, așa că ți l-am revendicat eu, chestie care mă face să te dețin de acum înainte. Așa că pot să fac ce vreau cu tine. Nu, sincer, nici eu n-am vorbe. În situația asta și eu aș făcut ce a făcut protagonistul. Adică spargeam cu fața lui și a fugit în pământul. Însă, dacă cumva lucrurile nu puteau să devină mai ciudat de atât, Cruella noastră, în timp ce făcea autopsia, s-a gândit, bineînțeles, să-i pună ceva dispozitiv în creier care îi permite să vorbească până și de la îndepărtare. Iar săracul nostru Painkiller, de fapt, știi ce? O imagine face cât 1000 de cuvinte, deci uitați-vă la asta. Însă Painkiller nu-și pierde speranța pentru că vede fix o poartă în fața lui, așa că și adună toate puterile să iasă pe acea poartă, doar ca să fie întâlnit de alte nu știu câte cadavre și Cruella pentru căsătoria lor. Iar aici e cel mai probabil faza unde credeți că am lăsat acest manga și am spus ok, prea ciudat pentru mine, nu mă mai bag. Să o credeți voi. Mai aveam foarte puțin și terminam chapter, așa că am zis trebuie să-l termin. Painkiller, văzând tot acest parastas, a zis ok, nu te mai suport, ia o cruce și ți-o în cap. Am omorât atâția oameni și mai mie încă unul. Și ar fi reușit dacă Cruella noastră nu și-ar fi activat puterea de Don Flamingo, scoțându-i toate ațele și lăsându-l în bucățele. Nu glumesc și nu pot să vă arăt asta, pentru că cel mai probabil YouTube ar face urât. Iar după aia, bine și înțeles, Cruella noastră ia capul lui Painkiller și diferite membre ale corpului și începe să-l coase înapoi încet încet. Toate astea în timp ce Painkiller încă e în viață și vede toată chestia asta. Iar ca să fim clari, toată această poveste pe care v-am explicat-o eu se petrece în chapter 1. Mai sunt alte 14 pe care nu vreau să-mi imaginez ce se întâmplă acolo. Iar capac peste toate astea, ăsta e un manga care a ieșit acum, în 2025, ceea ce înseamnă că cel mai probabil o să mai primim chaptere din toată chestia asta. Well, eu zic că ajunge pentru azi. Acesta a fost videoclipul, guys, sper că v-a plăcut. Pot spune că, virgulă, clar nu o să mă opresc la un chapter și o să mai vreau să văd. Pentru că ăsta e genul de căcat în care știu că e căcat, dar tot vreau să văd ce se întâmplă în continuare. Dacă vreți mai mult content din partea mea, mă puteți găsi pe platformele mele de socializare, cum ar fi TikTok-ul, Instagram-ul sau canalul principal. Cândva o să vină și acea zi în care o să postez și acolo. Eu am fost Nobody și până data viitoare, sayonara.